Primăria Municipiului Călăraș a asistat lucrările la DG 306A, drumul de intrare în oraș prin zona Siderca. Motivul sistării îl reprezintă lipsa autorizației de construcție pe care Consiliul Județean Călăraș ar fi trebuit să o obțină înainte de începerea lucrărilor. Din câte se pare, Primăria Călăraș a trimis mai multe adrese prin care solicita oprirea lucrărilor până la obținerea autorizației de construire și informarea tuturor persoanelor implicate, evitându-se astfel aplicarea sancțiunilor legale. Cu toate acestea, Consiliul Județean se pare că a continuat lucrările în zonă. În această situație, primarul municipiului Călăraș, Daniel Ștefan Drăgulin, a depus o plângere penală. Pe de altă parte, președintele Consiliului Județean Călăraș, Vasile Iliuță, acuză primăria că îi pune bețe în roate și a blocat o lucrare importantă pentru municipalitate. Infrastructura județului Călăraș, să nu uităm că infrastructura la nivel de județ înseamnă 680 de kilometri de drumuri județene. În 2016, din cei 680 de kilometri, 50% erau drumuri de pământ și drumuri pietruite. Am depus documente și am obținut finanțări pentru 220 de kilometri de drumuri județene, care cuprind aceste drumuri pietruite și de pământ. Încercăm în continuare, ca cel puțin până la anul, să mai încheiem un contract de finanțare, un drum județean 201B pe POR, cu o valoare de 30 de milioane de euro. Deci vom încerca să dezvoltăm infrastructura, pentru că prin dezvoltarea infrastructurii vor exista intenții mult mai mari ca investitorii să îndrepte către Călăraș și să ținem cont și de poziția noastră la Dunăre, de poziția față de București și față de portul Constanța. Așa cum ați inițiat în 2015 procedura de trecere a drumului de incintă Siderca la Primăria Călăraș, având în vedere că Siderca erau unul din cei care aveau de plătit sume de bani către Primăria Călăraș și a existat posibilitatea ca acest drum să treacă de la stat la stat fără a se plăti nicio sumă, lucru care nu s-a întâmplat din diferite motive, poate în 2015, la nivel de municipiu, ați continuat acest proiect în 2017 și împreună am mers la lichidatorul Siderca cu principal creditor Avasul, unde am început negocierile pentru ca acest drum de incintă să treacă la Consiliul Județean Călăraș. Obiectivul a fost ca acest drum să beneficieze oamenii, să beneficieze comunitatea, iar după modernizarea lui să treacă în administrarea municipiului, pentru că așa este normal. Și aș vrea să vă fac o prezentare scurtă, pentru că aș vrea să ieșim din sfera de a ne da cu părerea și aș vrea să discutăm doar pe documente. În 2017, o să vă pun la dispoziție după conferința de presă, inclusiv documentele, în 2017, Adunarea Generală a Creditorilor, formată din Avas, Statul Român, ANAF, deci Ministerul de Finanțe, au votat ca acest drum, teren intravilan, cu destinație drum, să poată fi scos la licitație și să fie cumpărat de Consiliul Județean. Până la finalizarea acestei licitații, am demonstrat, prin acest raport, am demonstrat că acest drum este de utilitate publică, pentru că era și posibilitatea ca acest drum să fie achiziționat de o persoană fizică sau juridică și municipiul să fie blocat și să intrăm, cum am mai intrat în anii trecuți, pe DN3, pe la Spitalul Călăraș. Am parcurs aceste etape, am închis această corespondență și această procedură prin un act de vânzare-cumpărare închis la notariat. Am continuat intabularea actului de vânzare-cumpărare și am inițiat proiectul tehnic, care l-am depus la Primăria Călăraș în vederea emiterii autorizației de construire. Inițial am clasificat acest teren cu destinație drum. L-am clasificat ca și drum județean. Clasificarea a primit avizul de legalitate al domnului prefect. Am făcut modificarea la cartea funciară pentru ca această categorie să aibă destinație de drum. Sunt modificările făcute și am depus documentele în vederea emiterii autorizației de construire. Am început lucrările, așa cum spune municipalitatea, de defrișare, pentru că în 2017
lichidatorul a primit din partea primăriei Călăraș două adrese prin care se solicita un regim de urgență ca acostamentul să fie defrișat, curățat, pomii să fie tăiați, rădăcinile să fie scoase și am început aceste lucrări de defrișare. Am răspuns, în baza certificatului de urbanism, am răspuns tuturor solicitărilor, inclusiv unor solicitări suplimentare în afara certificatului de urbanism, respectiv acest aviz de la firma care a furat puțurile pentru alimentarea cu apă municipiului pe mandatul domnului primar Dragu. Și am ajuns în situația în care, din diferite motive, s-a tergiversat, ca să nu spun altfel, emiterea autorizației de construire. Ieri am primit la Consiliul Județean această notificare. În baza unui control al ISC Călăraș se constată că neemiterea autorizației de construire în baza certificatului de urbanism, atenție, certificat de urbanism emis de Primăria Călăraș, a fost emis cu date incomplete. Deci acest raport este făcut de Inspectoratul de Stat în Construcții. Ce înseamnă date incomplete? Nu știm, rămâne să vedem, pentru că am primit o adresă... Am primit o adresă din care nu reiese absolut nimic. De ce? Pentru că ne-a fost restituită documentația. Eu cred că o adresă transmisă conform legii ar fi fost în felul următor. Ori să ni se solicite un nou certificat de urbanism, ori să ni se solicite o completare a documentelor depuse cu noi avize, ceea ce nu s-a întâmplat, pur și simplu am primit această documentație, ne-a fost returnată. Asta este situația acum, vis-a-vis de drumul de incintă de la Sider. Poftim? Nu vi s-a spus ce trebuie să faceți? Nu ni s-a spus. O să vă punem la dispoziție acest document. Cine semnează de la primărie sau de unde? De la... Deci, ce să faceți de acolo și ce să faceți? De la ISC. O să inițiem un document către Primăria Călăraș și o să cerem suplimentari informații vis-a-vis de procedurile următoare. Sunt extraordinar de dezamăgit. Eu am crezut că cine vine într-o funcție publică vine să promită până preia mandatul că va realiza ceva în mandatul pe care îl dorește să-l preia. Uite că Dumnezeu ne-a ajutat și domnul Drăgulin a ajuns primar și eu am ajuns președinte Consiliului Județean. Acestea au fost multe promisiuni pe care le-am făcut și trebuie să le ducem la îndeplinire. Acel drum de incintă, să spunem, a intervenit în programul pe care eu în 2015 am făcut toate diligențele la domnul președinte Filipescu și la domnul primar Drăgulin, rugându-mă lichidatorul, pentru că eram în relații de afaceri cu lichidatorul, rugându-mă de ce refuză să semneze procesul de compensare a unor datorii care nu le mai ia de la Siderca. Aveau de încasat creanțe, primăria și Consiliul Județean. Unul din ei să-l preia, pentru că e un drum care scurtează distanța cetățenilor și face un bine pe viitor. Acest lucru nu s-a întâmplat în 2015, nici domnul președinte Filipescu, nici domnul primar Drăgulin n-a fost de acord să semneze procesul de compensare. În 2015 s-a modificat legea și Avasul nu mai are voie să mai dea nicio compensare, nicio creanță pe care o deține, trebuie să le scoate la vânzare și să încaseze bani. Nu contează cât, trebuie să încaseze bani. Avasul, statul, să-și recupereze ultimul leu sau ultimul cent care poate să le ia din ceea ce deține ca bunuri ale sale și fiind majoritar în adunarea creditorilor. Uitați că am ajuns aici. Sunt surprins. Eu vreau să fac drumul pentru cetățeni, pentru... Și la ora actuală a făcut 4 întâlniri cu domnia sa, cu domnul primar. Toate întâlnirile au avut promisiuni, niciuna respectat. Și m-am trezit în situația actuală să ne-a dat... Nu. Eu am făcut repararea drumului. Am întocmit o documentație pentru reparația drumului. Domnul primar a spus că nu e de acord cu aceea. El va interveni pentru că pe teritoriul administrativ, puterea administrativă dată de cetățeni o poate pune în aplicare, să poată să oprească și legea 50 pe care domnia să o invocă nu este interpretabilă, e clară că poate să oprească orice lucrare. Considerați că aceste consecințe, mă rog, disputa asta instituțională
este ca urmare a conflictelor politice sau personale pe care le aveți cu domnul Drăgulin? Eu n-am niciun conflict cu nimeni. Eu știu că am preluat un mandat și am făcut niște promisiuni că voi repara infrastructura județului Călăraș. Municipiul Călăraș în raza de acțiune a județului Călăraș. Acel drum e un drum care beneficiem cu toții. De noi trebuie să facem lucruri funcționale pentru cetățenii județului Călăraș. Acel drum e necesar pentru municipiul Călăraș, pentru cetățenii care tranzitează județul Călăraș. Ce trebuie să desprecească problema? Domniața, domnul primar, pentru că noi am depus toate documentele pentru autorizația de construcție, am respectat ce a zis domnia sa și acum ne-a trimis documentația toată fără să ne dea clar o soluție de ce ne-a refuzat autorizația de construcție. Ei au început rolul, domnul președinte, pentru că au emis un certificat cu date incomplete. De acolo se pleacă. Primul document pe care ne-a să l-a zis, dar aia a fost certificat. A venit CTC-ul de la ploiești și a zis, nu e bun. Ce să vorbim cu ei? Ei acum ce să vă spun? Luați autorizația până de la capul că noi suntem prea proști. Nu, vreau să vă întreb altceva. Nu există un soi de arbitraj? Adică nu vă puteți adresa... 4 întâlniri am avut, dar toate am plecat cu promisiuni de echipă, și după aia ne-am trezit cu adrese de sistare, cu adrese de incomplet, cu adrese de... Deci tot timpul a existat altceva. Discuțiile avute n-au dus nicăieri. Deci nu s-au respectat. Primăria nu vă va elibera autorizația. Autorizația de construire. Nu, aș face... Eu cred că... Să înțeleg că vor rămâne... Păi dacă la momentul ăsta primăria invocă că trebuie să ne scoatem autorizația de construcție, eu am depus documente, primăria ne le-a dat înapoi. Cred că la ora actuală cred că am avea o soluție foarte simplă. Să-l transferăm către primăria acel drum, proprietatea pe care a cumpărat-o Consiliul Județean și primăria să găsească o soluție ce-i de făcut. Cetățenii să judece municipalitatea de ce nu m-a lăsat să finalizez acel drum. Dacă nu m-a lăsat, eu cred că ar fi un... Fac o declarație publică și dumneavoastră să o puneți în spațiu public. Domnule Drăgulin, domnule primar, vă dau drumul în proprietatea municipiului și vă rog frumos să duceți promisiunea electorală dumneavoastră la capăt. Eu am încercat, dumneavoastră nu m-ați lăsat, nu m-ați lăsat să finalizez acel drum. Îl dau primăriei în proprietatea municipiului Călăraș. Noi avem act de proprietate, îmi trebuie o hotărâre de Consiliu, trebuie decât o negociere făcută cu Partidul Social Democrat, să avem acele două treimi, să putem să transferăm patrimoniul către municipiul Călăraș. Domnul președinte, citesc în adresa pe care mi-a spus-o dumneavoastră la dispoziție, emisă de primăria municipiului Călăraș către SC Siderca acesta. Da. Și scrie în felul următor. Revenim la adresa cu numărul prin care vă rugăm de urgență să luați măsurile legale care se impun privind tăierea sau toaletarea arborilor situați în vecinătatea DN3. Da. Corect. DN3. Da. Nu DN3. Deci postul DN3 este... DG36. DN3. Cum transformă Consiliul Județean un DN în DG? Dar scrie paranteză păi și nu. Un de locație. Variantă nu. Dar nu e DN în DG. Și adresa asta e greșit. Au scris o greșit, nu. Ăla nu era calcul. E drum, nu. E primăria nu știa cum să numește drum. Bă, dar aici scrie DN. Da. Asta nu vrea. Nu e greșit. Deci, ascultați. Acest drum, în anul 2005, istoricului, în anul 2005 a fost asfaltat de firma Colas, care construia autostrada, de la Pisciculă până la Biserica de la Volna. În momentul în care a fost predat, au realizat că, de fapt, o porțiune de drum e în proprietatea lui Siderca. Da, dar aici nu scrie proprietate privată, SC Siderca, scrie vecinătatea DN3. Să facă arborii. Exact despre ce vorbiți, este DN3. Așa scrie primăria aici. Pe adresa se, primăria se adresează Siderca. Siderca ca proprietar. DN3, dar acolo e DN3D. Drumul acela e DN3D. Aici scrie DN3. Da. Domnule și de avisat la variantă în orică și acolo vreau să o extindeți, să o faceți cu două benzi până de la... Domnul Curoară, poți să primești un răspuns, vă rog? Păi vreau să întreb și eu. Păi nu i-a răspuns. După dumneavoastră. Deci este DN3 sau nu este DN3? În vecinătatea drumului DN3D. Așa scrie, nu scrie DN3. Scrie DN3. Și dacă ăsta este DN3, vă mai întreb o dată, cum poate un Consiliu Județean să transforme un DN în DG? Chiar și cu act de proprietate, că spuneți că l-ați cumpărat. Cum poate să transforme? Cumpărat, păi dacă l-am cumpărat, suntem proprietari? Păi e vecinătate. Adresă, nu confundați adresa, nu confundați adresa. Intervențiile pe care le-am făcut, să scoatem
arborii să scoatem rădăcinile ca să punem în aplicare hârtiile primăriei. Domnule președinte, s-a dat variantă în locul ăsta, vreau să... Haideți pe rând, vă rog. Haideți pe rând, haideți. Da, spuneți. Aș spun mai devreme că primăria vă plătează și alte proiecte, nu doar acesta cu drumul. Despre ce proiecte? Promenada, unde obligația ca parteneri, noi suntem liderul proiectului, navigabilitatea pe drumul proiectului de 6 milioane de euro, primăria are obligația ca să înștiințeze locatarii de acolo unde au contracte temporare pe câte un an de zile, să ne pună la dispoziție terenul să putem să-l predăm celui care va fi viitorul constructor. Și n-au început demersurile și le blochează și cu acel proiect. S-a dat variantelor, domnul președinte. Aveați un proiect de lățirea străzii a șoselei pe două benzi, de la strat, de la Pișicola până la DN31, Călăraș-Drajna. Ce s-a întâmplat? DN21, da. Era un proiect în care să putem anual să investim pe reparații, cum prevede legea, 100.000 de euro și primăria să poată să intre în contract cu drumul județene și noi să venim să facem acele reparații. Nu s-a făcut decât o singură fază, acea porțiune de drum de la DN21 până la Saint-Gobain. Urma să încheie al doilea contract, tot așa de 100.000 de euro, să continuăm acel proiect, să extindem și în 3 ani de zile reparăm acea... Ați efectuat cumva lucrări de curățare pe acostament? Am văzut că s-a excavat, s-a... Am făcut exact ce ne-a dat, lichidatorul ne-a dat acel teren cu niște sarcini, să punem în practic... Nu, mă refer la varianta nord, de la Sincotru până la Saint-Gobain. Nu, s-a pus decât covor asfaltic și cu... Până în Saint-Gobain, de la intrare în oraș, de la Sincotru. S-a excavat pe lateral, s-a curățat acostamentul. Pare că se mai face cât o bandă pe sens. Ați făcut dumneavoastră lucrări de genul ăsta? Unde? Nu, e o societate privată care... Nu. Bagă niște cablu, nu știu, despre ce este vorba, nu cunosc. Nu, că a fost un accident. Da, vă mulțumim. O secundă, banii pentru ajutoarele sociale, indemnizații pentru persoane cu handicapat vin prin Consiliul Județean sau primăriile le primesc direct de la Minister? La Minister, din hotărâre de guvern, le primesc. Nu prin Consiliul Județean. Ce se întâmplă cu construcțiile de pe viitorul amplasament al promenadei? Da. Am făcut o adresă primărie prin care am solicitat, în cazul în care dânsii nu doresc să elibereze zona, să fim împuterniciți noi să ne predea acest drept, am primit un răspuns foarte clar că acea zonă va fi eliberată în octombrie 2020. Deci un proiect întârzie până în 2020. Și aș vrea să mai punctez un lucru. Măsurile dispuse de ISC vis-a-vis de acest certificat de urbanism care conține date incomplete, în partea stângă spune clar, răspunde primarul și arhitectul șef. Care este datul de începerea lucrărilor? La promenadă am scos proiectul tehnic, l-am scos la licitație, urmează să închidă procedura, execuția va intra în sarcina primăriei, așa cum sunt activitățile trecute în proiect. Se pupă cu data la care spune primăria că va începe evacuarea zonei. Noi am trecut acest termen. Octombrie 2020 a fost trecut în proiect sau să fie înțeles în activitate, tocmai pentru, deci ca un termen maximal, pentru a evita contestații, pentru a evita, nu știu... Și ei au luat acel termen de referință. Și să mai așteptăm, da, încă un an. O ultimă întrebare, domnul președinte. Am vorbit în urmă cu ceva timp despre acel centru pentru persoanele dependente. Spuneați că aveți discuții cu asociația SERA pentru construirea unui centru pentru persoane cu dependență. Ați înaintat discuțiile? Ați mai purtat ceva discuții pe tema asta? Știu că SERA, asociația SERA, a scos la licitație acel imobil pe care noi am predat amplasamentul și am localizat zona unde urmează. Ca și informație, vă transmitem ulterior, Direcția de Dezvoltare, vă rog frumos să faceți demersul și să vă transmit. Va merge mai departe, da. A fost emisă autorizația de construcție. Cu blocul pentru medici de pe Titulescu. Se finalizează, se finalizează. Direcția de pe Titulescu. Nu, cel de pe drogăție, la una la altă. Da, este la ora actuală, am transmis, trebuie să modificăm
din domeniul privat al județului în domeniul public al județului și avem transmis către Ministerul Dezvoltării transferul din domeniul privat în domeniul public al județului. Că vrea zona publică, compania, nu, ANL-ul, o finanțează numai zona publică. Vreau să vă să ne întoarcem la drumul final. V-au reproșat chiar și prin intermediul comunicatului de presă că n-ați obținut un acord de la ISC, lucru pe care l-ați primit acel document pe 5 august. Ce i-a îndemnat ca pe nouă să vă facă plângerea penală? Și a doua chestiune. Ați pomenit de Avas, de ANAF, de toată lumea, ați cumpărat drum. De ce primăria s-a dus și a intentat două procese, dorind până la urmă în instanță să dovedească că e drumul lor și nu al Consiliului Județean? Dar nu, eu vreau să spun atât. Deci dorința primăriei, dar nu a realizat Consiliul Județean. Deci l-ați cumpărat dumneavoastră și au adus aminte că e terenul lor. S-a dus dracului ce era în 2017 cu somația către CCI în sol. Și au venit în 2019 și l-ați cumpărat și v-au chemat în judecată. Sunt două procese. Pentru ce treaba? Pentru ca să-l preia la patrimoniul municipiului. Dar îl dau eu acum. Dacă dorința municipiului să preia acel teren, îl predau eu gratis transfer din contabilitatea Consiliului Județean, transfer în contabilitatea municipiului Călăraș, că e o formațiune, o formalitate simplă decât aprobarea celor două treimi pe care am nevoie din Consiliul Județean să poată să-mi aprobe transferul către municipiul Călăraș. Solicit pe această care publică să-și dorească primăria și eu le dau acel teren care poate să aducă spre fluidizarea traficului în zona de intrare a Călărașului de la Piscicola. Și atunci am mulțumit. E o promisiune electorală. Domnul Drăguliț o pună în practică. Sunt cu domnia sa. Îi dau dorința de a finaliza municipalitatea. Ce părere aveți de Partidul Național Liberal la acest lucru? E un obiectiv comun. Domnul Orban a fost informat despre situația asta din Călăraș? Nu putem să spunem toate lucrurile la București, că ne întâlnim cu toate lucrurile mărunte, o să spunem că suntem găinarii de la Călăraș. Nu vrem să devenim găinarii de la Călăraș. Da. Vreau să întrebăm promenea, dar va afecta lucrările sau termenele de la vânturul portulistic? Păi că sunt două lucrări, am înțeles, faleza, promenea, și dacă va afecta la alte lucrări, în zonă sau termene. Vom cere prelungirea contractului de finanțare și să sperăm că îl vom face după 2020. Dacă asta e situația, așa ne vom conforma, nu vrem să mai avem conflicte sau nemulțumiri. Am cumpărat acest drum cu aprobarea dumneavoastră și am aprobat și criteriile tehnice economice să putem să realizăm acest drum, pentru că l-ați clasificat și hotărârea prefectului în care a certificat că toate deciziile pe care dumneavoastră le-ați luat au fost corecte. Deci noi astăzi, la ora actuală, drumul clasificat, drum județean 306A, care face compunte în vecinătatea drumului 306, că de-aia a fost și clasificat cu litera A, că e primul drum care vine și face completarea drumului 306. Situația a fost de la început destul, să spun, de tensionată, încercând, pe bună dreptate, am avut discuții cu administrația municipală, să încercăm să găsim cele mai bune soluții. Noi, Consiliul Județean, am întocmit un proiect de IBU, îmbunătățire bituminoasă. La discuția cu domnul primar a spus că nu e de acord, el va veni în control și nu e de acord ca să putem să venim cu îmbunătățire bituminoasă, să ne luăm autorizație de construcție pe a doua porțiune de drum. Porțiunea de drum, unde făceam extensia de la 2 la 4 benzi, ea era plină cu piatră, puteam să venim să facem repararea acelei porțiuni ca să putem să o realizăm într-un termen foarte scurt. Am acceptat să depunem actele pentru autorizare. Le-am depus la primăria municipiului Călăraș. Împreună am fost cu domnul Micu, arhitectul șef, primarul municipiului Călăraș, Daniel Drăgulin, și eu. Am stabilit și certificatul de urbanism și ce documente să punem la certificatul de urbanism. Mi s-a eliberat certificatul de urbanism în două zile, a fost în regulă. După eliberarea certificatului, au apărut probleme. Da? Le-am depus documentele care mi le-au solicitat, au mai depus încă 5 solicitări să mai depunem alte documente. Le-am depus și pe celelalte 5. După ce le-am depus și pe celelalte 5, am auzit că mi s-a făcut plângere penală. Deci la momentul ăsta le-am depus toate și ne-am trezit ieri cu documentele, cu tot proiectul depus de noi de autorizare de construcție, le-am trimis când le-a remis și ne-a transmis că au avut un control și că controlul a solicitat că nu e complet certificatul de urbanism. Prin certificat de urbanism se ajunge la autorizația de construcție. Noi am îndeplinit tot ce ni s-a solicitat prin certificatul de urbanism, dar nu ni s-a eliberat autorizația de construcție. Consider că aici
să dăm la o parte luptele politice, va solicita ca la, să solicităm chiar domnului Deculescu, care e prezent, să dăm drumul administrației municipale Călăraș. Ca să nu mai avem aceste probleme, îi dăm și documente de autorizare, nu să-l dăm în transfer, că ar fi o soluție de rezolvare a acestei probleme. Dacă vom continua să ne luptăm, drumul acela nu va fi făcut. Pentru că nu se mai poate rezolva până nu se rezolvă plângerea penală. Conform legislației vigoare... Am avut de la primărie acord de principiu pentru treaba asta? Toate acordurile au fost. Au fost 4-3 cu înțelegeri, cu tot, nu s-a respectat niciuna. Înțelegeri între primarul municipiului Călăraș și președintele Consiliului Județean. Să... Noi efectiv să facem defrișerile acolo și să pregătim drumul pentru a ne apuca de treabă. Am făcut defrișerile pe care lichidator ne-a dat adresele, cu acele defrișeri că trebuia să punem într-o stare de vizibilitate acea porțiune. Am făcut tot ce a depins de Consiliul Județean prin drumurile județene care sunt sub ordinea noastră. Am pregătit terenul ca să putem să ne apucăm să realizăm acea investiție. La momentul ăsta, datorită acelei plângeri penale, noi nu putem să continuăm să încălcăm legea sau să ne trezim că e vinovat cineva, așteptăm efectiv soluționarea acelei plângeri penale. Până se soluționează plângerea penală, cred că ar fi una din cele mai bune soluții ca dumneavoastră să fiți de acord cu două treimi să transferăm către municipiul Călăraș acel drum cu valoarea de inventar către contabilitatea cu cei banii care l-am cumpărat noi la licitație să se ocupe municipalitatea acel drum. Ar fi singura soluție viabilă ca să deblocăm această situație, exact cum a spus domnul consilier Marcelos. Domnul președinte, haideți că vă rog să dați cuvântul înaintea colegilor, pentru că suntem, noi ca primărie suntem interpelați direct în Consiliul Județean, cu toate că eu sunt aici ca și consilier județean, dar sunt și administratorul public și sunt de acord să răspund la anumite întrebări. Acord de principiu, rămâne de analizat ce înseamnă acord de principiu. De adevăr, da? La primăria Călăraș au fost niște discuții în legătură cu ce se va întâmpla cu acest drum și s-a stabilit, din câte am înțeles, eu n-am participat la acea discuție, s-a stabilit un calendar, un grafic, ce se întâmplă. Vreau să spun că în perioada cât s-a așteptat completarea autorizației de construcție și scoaterea, aducerea vizelor și scoaterea autorizației de construcție conform certificatului de urbanism emis de Primăria Călăraș, primăria, colegii de la Primăria Călăraș au constatat că pe acea porțiune de drum se execută lucrări fără autorizație de construcție, care noi considerăm că trebuia luată înainte de a începe acea lucru. Tot noi vă atragem atenția că cel care răspundea penal, deci penal, tolerând lucrări fără autorizație de construcție, era primarul municipiului Călăraș, împreună cu arhitectul șef. Pe o anumită perioadă, după ce s-au putut aceste discuții, și când lucrările continuau, și când lucrările continuau, s-au făcut mai multe adrese către Consiliul Județean, în care s-a solicitat obținerea avizelor și intrarea în legalitate cu autorizația de construcție. Avizele au fost obținute până la o anumită dată, după, din câte știu eu, după ceea ce s-a făcut plângere penală. Da? Deci, primăria Călăraș, tolerând această stare de lucruri, în speță primarul și arhitectul șef, răspundeau penal pentru aceste lucruri. Da? Noi suntem de acord că acele proiecte să fie continuate în spiritul legii și respectând legea, nu avem nicio împotrivă. Iar în ceea ce privește propunerea de a se lua drumul sau de a se da drumul către asta, rămâne să analizeze consilierii locali oportunitatea și alte probleme. Încă, vă rog frumos. La primăria Călăraș s-au purtat discuții cu reprezentantul drumurilor naționale din municipiu pentru a se continua acest proiect al dumneavoastră cu patru benzi până la Piscicola. Nu știu dacă în sub de fezabilitate sau ce s-au prezentat nouă pozele, alea trebuia prezentat și partea care nu intra în atribuție Consiliului Județean. Dar avea altă problemă. Noi suntem în situație acum să facem cartea funciară. Să vedem unde sunt proprietățile private pe acea zonă, da?
Nu sunt private, avem zona de protecție a drumului. Nu știu, vrem să vedem cât efectiv dăm. Dacă noi putem lărgi acel drum la 4 benzi, fără desprevuietării. Deci suntem în discuție, am fost și suntem în urmă. De la Constanța, la mine, deși a ridicat certificatul de urbanism pentru investiția podul de la Drajna, le-am ridicat certificatul de urbanism și am discutat cu domnul Dima toate măsurătorile pe care vi le transmite. Deci, nu, dar mi-a transmis că cu directorul de la Călăraș, agenției Călăraș Ichim, toate demersurile aveți porțiunea să putem să realizăm cu 4 bezi. Atât adică drumul ăla în administrarea voastră. Acceptând și acest drum, faceți legătura directă cu intrarea. Noi avem în administrarea acea problemă. Nu putem deschide investiții pe acea porțiune, pentru că este domeniul public al statului. Nu putem deschide investiții fără aprobarea drumului naționale. O să facem zona de carte funciară, să vedem efectiv cât este. Proiectul, dacă și asumă un proiectant să vă dea proiectul de sine mitruminoasă, îl puteți realiza foarte ușor. Deci ca să lărgim de la 2 la 4 benzi, IMP înseamnă să punem pe 2 benzi, 4 benzi înseamnă modernizare și autorizație de construcție. Ori pe oricine întrebați dumneavoastră. Inclusiv la dumneavoastră. Noi ne-am apucat să modernizăm orașul. Și cu ajutorul dumneavoastră. Am fi tâmpiți să nu acceptăm să dezvoltăm și în exterior. Dar chiar nu se poate găsi o înțelegere? Bun, dăm voie să spun. Da. Deci în momentul în care am avut 4 întâlniri, la prima întâlnire, ei au venit cu o plancardă pe care nu trecuse nici măcar numărul de proiect. Au zis că fac IBU, modernizare prin IBU, și a spus că nu se poate face modernizare prin IBU decât numai pe partea de beton, da? Iar cealaltă parte trebuie proiect pentru că nu merge pe existență. Că au zis că fac încă 2 benzi. Băi, ca să poți să faci încă 2 benzi, trebuie proiect. N-am înțeles o chestie. Băi, până adun toate documentele pentru autorizație, poți să te apuci pe partea asta la altă. Azi am vorbit de dimineață și la ora 11 s-a apucat de lucru. Ok. Le-am trimis o notificare. Le-am trimis a doua notificare. În care ei au continuat lucrările mai mult, intrând în partea de nu carosabil, de exteriorul drumului, acostamentului, lucru ce poate ducea la accidente. Cine răspundea, domnul Ariciu? Proprietarul drumului. Nu! Este cel care, pe teritoriul căruia se întâmplă acest lucru. Cel care pățea primul, poate așa să și dorea, realizarea unui dosar pentru negligență în serviciu. Cum vedeți să se rezolve? Bun, ascultați-mă până la sfârșit. Dați-mi voi acum, da? Legea ce se spune foarte clar la articolul 3. Litera, dacă nu mă înșel, ce? Aliniatul. Da, aliniatul 3. Nu, articolul 3, aliniatul ce? Că nu ai voie să intri pe aceste... Exact ca la monumente. Te-ai apucat de el și n-ai autorizație, ai plângere penală. Ce era să fac? În contextul în care... Din partea noastră a fost foarte, foarte, foarte multă înțelegere. Indiferent cine ar fi, nu doresc să fiți în locul meu, dar nici nu vreau să periclitez libertatea pentru modernizarea unui, deși eu mi-l doresc, în contextul ilegalităților. Credeți-mă că... Ca să intre în legalitate, acum este în judecată. Și vom sta cu intrarea asta în oraș. Nu era judecată 2 ani. 2 ani. Dar nu că s-a astupat. E drumul normal cum s-a circulat și până acum. Dar de ce nu s-a înțeles de la bun început? De ce s-a forțat? Să-mi forțeze mie mâna? Nu. Nu mi-este teamă, indiferent de ce, ca imagine ce mi se poate întâmpla, dar eu respect legea. Da. Mai e urât. Numai puțin. Păi da, s-a dorit chestia asta. Stai liniștit. Noi am acționat în baza adresei primite de la Inspectoratul de Stat în Construcții Călăraș, în care mi s-a spus că orice se întâmplă, răspunzător e primarul și cu arhitectul șef, pentru faptul că nu se sistează lucrările. Și avem adresa asta dată la dosar, în care mi s-a spus clar că noi trebuie să luăm conform de decizii. Conform a dat o adresă prin care nu a solicitat celor de la... din combinat să taie pomii. Da, a fost un accident în zona respectivă. Cu 2 ani înainte. Da, cu 2 ani înainte.
Da, dar ții minte, domnul, da? Și am solicitat să, noi având, nu având drumul până acolo, cât era acostamentul, acostamentul era mai puțin. Știți de unde au scos rădăcinile? Dincolo de drum. Ce au căutat să sape pe drum? Și avem aici, dacă vreți, avem aici un album frumos. Și filmări și tot. Nu ne bate în joc de lege. Da. Cu toate minciunile pe care le spun sau alții. Nu e vorba de minciune. Așa cum a spus. Cum arată. Păi da, stai puțin. Era vorba de utilitate. Suntem împotriva modernizării. Pe cine-i tâmpitul ăla să fie împotriva modernizării? Dar hai să o facem respectând legea, vă rog.